Sorizul este o plantă de sorg cu bob creat în Moldova. Aceasta are proprietățile specifice orezului, însă este cu mult mai benefică pentru organismul uman. Atunci când Irina Balica a văzut că cererea la alimentele fără gluten crește, și-a spus că merită să lanseze o afacere cu produse din soriz, crupe, griș sau făină de soriz. Este mult mai bogat din punct de vedere nutritiv, conține complexul de vitamine B, reduce colesterolul în sânge și amplifică asimilarea vitaminei E. La Universitatea Tehnică din Chișinău sunt studiate proprietățile sorizului timp de mai mulți ani. Astfel, în prezent, au fost pregătite o serie de produse aglutenice, ceea ce demonstrează că grâul, dăunător pentru unii, poate fi înlocuit cu ușurință de produsele din soriz. Sunt destinate unui segment așa redus de populație, în special pentru persoanele cu intoleranță la gluten, cu maladie celiacă, cu sensibilitate la gluten și cu alergie la gluten, pentru că toate sunt diferite, chiar dacă au aceeași bază. Vlad avea intoleranță la gluten, ceea ce îl împiedica să se dezvolte firesc, însă medicii au avut nevoie de ceva timp ca să înțeleagă că anume glutenul se făcea vinovat de problemele de sănătate cu care se confrunta băiețelul. A încetat să ia în greutate, astfel la vârsta de 2 ani eram la masa corporală de 7,5 kg. Eram toată familia într-o disperare totală. Atunci când părinții lui Vlad au aflat că produsele aglutenice îl pot ajuta, regimul alimentar al familiei s-a schimbat radical. Familia a descoperit cât de delicios și sănătos poate fi tărciul, biscuiții sau pandișpanul din soriz. Mi-a plăcut foarte tare această prăjitură. Ți-a plăcut acest terci? Da. O să-i zici mami să-ți fac și acasă. Da. În prezent, produsele fără gluten sunt în vogă, însă specialiștii ne atenționează să nu le consumăm în exces. Țineți cont de sfaturile noastre și aveți grijă de sănătatea dumneavoastră!